Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din Zodia Gemeni pentru luna iulie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC de mai sus sau de mai jos ca să dispară scrisul. Dacă doriți să traduceți într-o altă limbă, apăsați pe Settings. Zodia Gemeni, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un geamăn. Vom începe cu energiile curente generale pentru luna iulie. Să vedem ce se întâmplă pentru voi în această perioadă. Iar în partea a doua avem un subiect fierbinte astăzi. Vom vorbi despre situațiile karmice de blocaje în care nu se mai găsește o rezolvare. Omul încearcă tot ce este posibil și totuși nu poate rezolva. Astăzi Camizea vă spune există o rezolvare și în aceste situații. Rămâneți în partea a doua, în tălmăcirea metafizică vom afla, dar până atunci Zodia Gemeni doresc să afle scurt și la obiect ce așteaptă în luna iulie. Unde este focusul și ambiția voastră? Ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației? Energia curentă generală cu care intrați în luna iulie. Avem 7 de cupe. O multitudine de emoții. Vă veți uita la aceste emoții. Poate veți fi ușor confuz la începutul lunii, pentru că, iată, o bulversare emoțională apare. Oare de ce trebuie să privești în aceste emoții? Oare ce nu înțelegi aici? Poate apar situații noi, neașteptate în viața ta și trebuie să te confrunți cu niște reacții emoționale ale tale personale sau ale altor persoane. Pot să fie plăcute aceste reacții, nu neapărat ceva rău, dar sunt lucruri la care probabil nu te aștepți. Avem 6 de bâte în poziție răsturnată. O victorie de scurtă durată, care probabil că ceva care ți-ai dorit foarte mult și reușești să obții nu te mai mulțumește. Știți cum este omul, își dorește ceva foarte mult și atunci când are nu-l mai interesează. Cam asta se întâmplă cu gemenii la începutul lunii iulie. Vedem cum ceva care v-ați dorit foarte mult este o victorie de scurtă durată, cade la spate răsturnată și se deschid alte dorințe emoționale pentru voi. Parcă vi se ia așa energia și vi se spune, ia uite cât de mult poți avea și tu te concentrezi pe acest lucru minor, care deja l-ai obținut, dar nu te mai interesează că vrei mai mult în această perioadă. Ceea ce credeai că îți poate aduce o mare revelație și o mare bucurie, cade. Acum apar alte priorități care îți vor atrage atenția. Despre ce este vorba? Nebunul în poziție răsturnată. Ceea ce ți-ai dorit și ai obținut, într-adevăr, parcă nu mai are valoare. De ce anume ai dorit și ai obținut? Și te-ai luptat pentru acel lucru și acum, dintr-o dată, ești atras de alte chestiuni. Poate ți-a plăcut de o persoană și nu te mai interesează. Poate ai avut de gând să faci ceva, un proiect la care ai spus, dacă reușesc să fac acest lucru, wow, ce bine o să fie. Și acum zici, stai mă puțin că mai sunt și alte chestiuni pe care le pot face. Deci renunțați la o treabă care v-a consumat destul de multă energie, considerați că nu este așa cum părea la început și probabil că vă veți îndrepta într-o altă direcție, vedem. Ce cade la spatele vostru, ce nu vă mai interesează, pierderile, v-ați săturat să pierdeți. Victoriile acestea de scurtă durată nu vă mai interesează. Vreți ceva probabil care să vă aducă o satisfacție pe termen lung. Deci, cei care ați pierdut în iubire, material și în alte domenii ale vieții voastre, veți lăsa în spatele vostru aceste pierderi. Fericirea iluzorie, de ochii lumii, nu vă interesează. Cei care în sufletul vostru sunteți singuri și ați ținut foarte mult această tristețe pentru voi și ați afișat o fericire iluzorie în fața celorlalți, renunțați să mai faceți aceste lucruri, pentru că nu vă mai aduc satisfacție.
și ceea ce nu merge în viața voastră, situațiile fără speranță, le dați la spate. Acum trebuie să vă concentrați pe lucruri noi, vedem. În spatele vostru iarăși cade pajul de monede în poziție răsturnată, o persoană sau o oportunitate care v-a făcut o promisiune falsă. Cine a făcut aici o promisiune falsă și nu s-a ținut de cuvânt? Nu-l veți mai băga în seamă. Promisiunea a fost către ceva care să vă atragă foarte mult aici și vă dați seama că nu merită. Veți analiza voi foarte, foarte amănunțit ce se întâmplă în viața voastră și bineînțeles că veți înțelege ce nu merge. Vedem că lăsați la spate și o persoană sau o situație care chiar nu duce nicăieri. În sfârșit vă dați seama de acest lucru. Poate unii dintre voi ați fost ușor confuzi în legătură cu această chestiune. Fie că este de amor, fie că este de bani, de casă, în orice domeniu. Tot în spatele vostru cade împăratul în poziție dreaptă, o persoană de autoritate care este importantă în viața voastră și de care nu veți mai asculta. Este un șef la locul de muncă care nu prea este bine intenționat aici și care nu vă dă atenție, care poate și el a făcut niște promisiuni sau favorizează pe anumite persoane, îl veți da la spate, vă veți uita în alte direcții, poate să fie un personaj din familia voastră, poate să fie chiar un bărbat pentru cineva, dacă tu ești femeie și acest bărbat te-a ignorat și ai avut o victorie de scurtă durată cu el și acum te ignoră și nu mai ai dragostea lui, probabil că îl vei lăsa la spate. În orice caz, lăsați la spate un personaj care a făcut niște promisiuni mărețe și care știți foarte bine că nu s-a ținut de cuvânt. Cine este, poate să fie un vecin, poate să fie oricine acest personaj. Și stați voi și vă întrebați aici ce se întâmplă totuși. De ce am crezut în aceste lucruri? Ce se îndreaptă către voi? Asul de spade, lămurirea unor situații, deciziile conștiente făcute cu inteligență, rațiune. Veți descoperi adevărul într-o situație din viața voastră în care ați fost ușor confuzi și veți lua poate hotărârea aici să eliminați ceva care nu a funcționat și în care v-ați pus o speranță falsă. Dar este spre binele vostru, pajul de cupe în poziție dreaptă, veți lăsa persoanele de încredere să intre în viața voastră. Deci vedem o curățire pe care geamănul o face, zodia Gemeni, în luna iulie. O curățire de indivizi din viața voastră care au făcut niște prostii, vedem aici, sau, mă rog, nu le-a păsat de anumite lucruri, dar ei, acești indivizi, vor fi înlocuiți cu persoane bine intenționate. Vedem un paș de cupe care rămâne lângă voi, deci veți face o triere a unor persoane, dar cred că este mai mult o persoană la care v-ați uitat și ați spus, mamă, ce bun e ăsta, ce perfect e ăsta și ce mare încredere am în el și acum dintr-o dată cine e ăsta? Păi stai puțin că ăsta nu valorează nimica. Dar văd prieteni noi, văd mesaje iarăși frumoase, comunicați cu cineva cu care vă înțelegeți bine, iar pe ceilalți probabil că îi veți elimina. Vedem 10 de spade în poziție răsturnată, v-ați trezit la timp să luați aceste hotărâri, să nu mai aveți încredere în cineva, pentru că dacă mai continuați să închideți ochii și să nu vedeți despre ce este vorba, ați fi ajuns la o mare ruină. Dar evitați acest lucru, 10 de spade este răsturnat și apare aici și o persoană benefică în viața voastră cu care veți merge mai departe, poate este un prieten, un copil, cineva care spune o vorbă frumoasă, un sfătuitor și care vă ajută pe voi să ieșiți dintr-o situație dificilă care s-ar fi terminat rău, dar cu ajutorul acestei persoane poate vă spune un adevăr și bineînțeles că și voi vă treziți emoțional aici și veți privi mult mai bine de data aceasta, cu mai multă claritate situația și veți evita o catastrofă aici. Poate să fie o catastrofă emoțională, cine știe de ce natură.
mai mică sau mai mare, că am spus cuvântul catastrofă, nu vă speriați. Da? Este o metaforă. Se evită o cădere a cuiva. Mai poate să fie și o reconciliere, o împăcare la unii dintre voi. Spunerea unui adevăr. Cine a greșit poate să ceară iertare, iarăși, pentru a se redresa o situație. Dar trebuie să se redreseze ca să mai fie acceptat, că altfel nu-l veți mai accepta pe cel care a greșit. Gata, se termină cu greșelile. Geamănul ia măsuri drastice și vede tot, va vedea geamănul. Dacă aveți de-a face cu un geamăn, să știți că vă vede toate greșelile. Potoliți-vă. Dacă cine știe ce îi faceți acestei persoane din zodia Gemeni. Dacă tu ești geamănul care urmărește astăzi aici, fii tare, trezește-te mental și sfătuiește-te cu persoanele care îți aduc o stare de bine și care sunt sincere și iată cum n-ai să cazi, te vei ridica. Ce se întâmplă în continuare pentru voi? Avem cavalerul de bâte, putere, pasiune, mergeți mai departe, mișcare și activitate. De ce nu? Poate chiar și activitate în dormitor, mai vedem aici, după o mare eșec, apare dragostea la unii dintre voi, foarte frumos. Dragostea pasională, poate, cine știe, o aventură, este posibil. Ermitul în poziția răsturnată, nu vei mai ține cont aici de anumite principii, nu vei mai vrea să fii singur. Cine ați fost singuri și probabil că ați avut pe cineva în viața voastră care v-a părăsit, vedem, cineva în care ați avut încredere, cei părăsiți, se pare că pentru voi vremurile vor fi mai bune în luna iulie. Aveți posibilitatea chiar să vă îndrăgostiți de cineva după ce veți trece peste o depresie ușoară. Vă ridicați de acolo. Oricineva apare care vă ia, cum să spun, vă atrage și veți deschide un nou interes aici. Vă va interesa cineva, nu se știe dacă veți rămâne cu acea persoană, dar se pare că vă va aduce așa o stare de bine, un entuziasm. Luna în poziție răsturnată. Alături de Hermit în poziție răsturnată. Ieșiți din singurătate. Cei care ați fost singuri, așa cum v-am spus, poate faceți o călătorie. Nu vă mai priește singurătatea, sunt niște adevăruri care se dau pe față. Cineva care a căzut se ridică. Mai ales dacă, așa cum v-am spus, ați fost voi cei părăsiți. Vă ridicați și veți avea mult mai multă energie, veți vedea lucrurile cu claritate mentală. Luna răsturnată sunt lucrurile care au stat în întuneric și ies la iveală și asul de spade sunt deciziile conștiente, veți vedea conștient drumul vostru. O bucurie, vedem, un entuziasm legat de o persoană nouă care vă scoate dintr-o singurătate. Poate să fie un prieten, nu neapărat un amant. Ce este în temerile voastre, cei din zodia Gemeni? Patrul de bâte. Stabilitatea unei situații, poate este casa voastră, familia voastră, locul de muncă, schimbările care se produc. Ați avut o teamă față de această stabilitate, ea scade. Vedem că o perioadă ați fost confuzi, vedem cum vă treziți cu un entuziasm aici și nu mai doriți să fiți singuri. Dacă ați stat în casă foarte mult, văd că ieșiți, probabil și statul în casă. Este casa aceasta, patrul de bâte, poate să reprezinte casa, care cineva a fost izolat. Patrul de bâte în poziție răsturnată. Două cărți care se repetă. De ce citesc cărțile răsturnate? Știu că mă mai întrebați. Este pentru că mi oferă mie posibilitatea să văd și mai mult. Eu văd foarte mult în cărțile de tarot și cu această ocazie văd și mai mult. Iar vouă vă spun aici mai multe scenarii. Pentru că nu avem cu toții viața la fel. Suntem persoane cu vieți unice, diferite. Iată două cărți care se repetă, în picioare și răsturnat, patrul de bâte. În temerile voastre este stabilitatea unei situații care când merge bine, când nu merge bine și vă întrebați oare ce se va întâmpla aici. Dar aveți voi, o să scăpați de aceste griji, vedem, pentru că niște adevăruri vor ieși la iveală.
nu o să vă mai intereseze. O să aveți entuziasm în legătură cu ceva. Și avem împărăteasa în poziție dreaptă. Ea este cea care cade și de dedesubtul împăratului, care împăratul ne cădea la spatele vostru și împărăteasa în temerile voastre. Deci, iată, două persoane mature, pot să fie soț și soție, care se preocupă de o stabilitate a căminului aici. Poate este un obiect, poate sunt niște bani sau chiar o relație dintre cele două persoane. Mai vedem, este și poate să fie un copil care face o greșeală, care cheltuie niște bani sau care are nevoie de niște bani. Aici vedem la unii dintre voi. Acest copil va fi ajutat. Mama lui cred că îl ajută, dar nu la toată lumea. Deci aici sunt cazuri izolate. Scenariile pe care le dau sunt pentru mai multe situații. Voi trebuie să urmați doar scenariul care se potrivește cu voi. O femeie încearcă să mențină pe linia de plutire o relație, iar această femeie știe că poate aici face anumite sacrificii, dar nu dorește să plece de aici, parcă dorește să reîmprospăteze această relație, dar ea vede adevărul. Mai încearcă femeia respectivă, de dragul familiei, mai încearcă. Abordarea conștientă pentru zodia Gemeni în luna iulie. Dacă vă plac aceste citiri, dragii mei, și ați urmărit până aici, nu uitați să dați un like de apreciere. Lăsați-mi un comentariu. Ador comentariile voastre. Scrieți-mi aceste comentarii. Abonați-vă canalului Camizea 1001 de Tălmăciri. Chiar dacă sunteți abonați la 7000 de canale, abonamentul este gratis, dar în felul acesta mă ajutați pe mine. Abonează-te, ca eu să pot să vin aici cu mare entuziasm pentru voi. Este foarte greu să ții un canal de YouTube. Dacă doriți citiri personale, mă puteți găsi pe linkul pe care eu îl postez în descrierea videoclipului meu de mai jos. Nu mă căutați după nume, pentru că se fură numele și nu știu la cine ajungeți. Eu ofer citiri personale cu durate și până la 2 ore foarte complexe, în funcție de timp, bineînțeles. Haideți să vedem, dragii mei, zodia Gemeni, abordarea conștientă. 5-ul de cupe. Te uiți în direcția care nu trebuie emoțional și dacă ai o tristețe, trebuie să te întorci la 180 de grade. Să treci peste niște orgolii. Să te schimbi puțin ca să-ți fie mai bine. Te văd că te schimbi totuși, dar ți-am spus la începutul lunii că intri cu o ușoară confuzie emoțională, vei fi ușor bulversat. Și iată cum abordarea conștientă va fi că trebuie să privești situația care nu-ți place, da? Care nu-ți convine și să te întorci la 180 de grade și să te concentrezi pe lucrurile pozitive. Că vedem că ai această capacitate, pajul de cupe este aici cu lucrurile pozitive, mentalul se trezește, eviți o cădere dacă faci acest lucru și acum nu trebuie decât să te reorientezi emoțional, mai ales că vor ieși la iveală și niște secrete, vedem, care te vor elibera ușor pe tine, să nu mai vrei să stai ascuns, să nu mai vrei să fii singur, să nu mai dorești să te sacrifici aici pentru ceva anume. Îndrăgostiții, cu siguranță vei face aceste schimbări emoționale, alegerile tale emoționale vor fi diferite, pentru că înveți o lecție și o lecție a sacrificiului, dacă este vorba despre o femeie, ea învață această lecție și învață să pună mai mult preț pe alegerile sale emoționale. Și bărbații la fel, și pentru voi este valabil. Alegeri emoționale făcute într-un fel diferit, nou, pe care îl dobândiți aici, o cunoaștere emoțională mai aprofundată. Și avem 8-ul de monede în poziție răsturnată, am avut și luna răsturnată, acestea sunt niște lucruri ascunse care se dau pe față. Pentru ca voi să înțelegeți și pentru ca voi să vă eliberați emoțional și să puteți face alegerile corecte până la sfârșitul lunii Gemeni. Nu plecați pentru că urmează subiectul foarte, foarte important din tălmăcirea metafizică și anume deblocarea situațiilor karmice dificile. Camizea se transformă din tarotistă în mentalistă. Avem tarotul transparent cu care eu voi forma niște imagini pe această coală albă de hârtie și le voi interpreta pentru voi.
Ești creatorul propriei tale realități sau ești la mâna destinului? Și omul spune, eu sunt la mâna destinului, că dacă era să-mi creez o viață singur, îmi cream una mai bună. Nu era fraier să creez această viață grea. Cu adevărat ești creator, dar nu-ți dai seama de acest lucru pentru că atunci când pierzi controlul și când îți este greu, intri într-o stare de depresie probabil și încerci tot ceea ce este posibil ca să ți se schimbe viața. Există tot felul de practici spirituale ale epocii noi în care este o abundență acum de informație peste tot, ce să faci că omul acum, dacă este într-o relație toxică, caută răspunsuri. Duce la afirmații, meditații, constelații, revelații, regresii hipnotice, în alte vieți caută rezolvări, până și în alte vieți au început acum să se caute aceste rezolvări ale blocajelor karmice. Și ne uităm într-o altă viață. De ce? Pentru că nu dorim să ne uităm în această viață. Omul spune, în această viață am pierdut controlul. De unde mi se trage? Ce să fac? Și vine acum practica aceasta nouă și spune, păi trebuie să căutăm răspuns într-o altă viață. Am mai vorbit despre aceste lucruri, nu voi insista aici. Dacă tu ai găsit răspuns într-o altă viață, foarte bine și te-ai deblocat. Foarte bine, bravo ție! Dar trebuie să fim atenți ce se întâmplă în această viață întotdeauna ca să putem să rezolvăm aici. Omul fuge de realitate și vrea să caute în anumite, spune foarte multe afirmații, le repetă de zeci, de sute de ori. De ce trebuie să repetăm aceste afirmații? Ca să ne intre în cap, pentru că nu le credem. O singură dată trebuie să faci o afirmație, o secundă de adevăr emoțional și mental îți trebuie ca să te poți alinia pe vibrația care ți aduce ție o împlinire. Dacă omul ar crede aceste afirmații, măcar o dată să o spună și să o creadă și să o simtă, ar deveni realitate. Dar haideți să vedem. Omul care se află în situație toxică, dăm acest exemplu că este foarte întâlnit. Situația toxică, relația cu un partener karmic, un partener abuziv, poate dacă este abuz fizic și este periculos, există o justiție lumească care te poate ajuta, există oameni de lege, apelează la ajutor specializat. Dar dacă este doar un abuz emoțional, un personaj, cum spuneți voi, narcisist, care ești într-o relație cu un astfel de narcisist, care te manipulează, care te înșeală, care te minte, care încearcă să te convingă de anumite lucruri, care nu-ți oferă o libertate a ta emoțională, ce faci? Te duci la aceste practici de meditații, de constelații și de revelații care spun trebuie să pleci de aici. Trebuie să pleci de aici și trebuie să găsești un suflet pereche. Sufletul pereche care să vină și să-ți aducă fericirea. Nu spunem că nu există terapeuți foarte experimentați care vă pot ajuta. Există foarte multe persoane cu experiență care organizează ședințe de grup care ajută foarte mult. Nu la asta mă refer aici. Eu mă refer aici strict celor care au încercat tot ce au putut și nu și-au rezolvat situația. Dacă tu ți-ai rezolvat situația, te-ai vindecat și ai găsit sufletul pereche, bucură-te de această chestiune. Bucură-te de ceea ce trăiești. Dar dacă tu ai încercat tot ce ai putut și te trezești că se întâmplă în mod repetat același lucru în viața ta și că nu reușești să ieși sau să depășești aceste blocaje, ai venit la citirea potrivită. Ce trebuie să faci când nu mai ai nimic de făcut? Tot ce am încercat, mă duc acasă, gândindu-mă că mi-apare mâine sufletul pereche sau că mâine mi-apare abundența, că o să-mi găsesc talentele de pe care mi se spune că am o menire în viața mea și că să-mi las jobul acesta care mă obosește și să fac ceva care mi-aduce mie o abundență mai mare, dar nu știu ce să fac, spune omul. Care este talentul meu? Pot să vindec oamenii? Ce să fac cu aceste daruri vindecătoare? Că nu pot să fac bani din ele, spune omul. Ideea este că trebuie să faci bani ca să supraviețuiești din munca ta. Nu vorbim despre cei norocoși care nu trebuie să muncească. Vorbim despre omul care trebuie să muncească, trebuie să facă bani din munca sa. Vorbim despre omul care
este într-o relație de căsătorie din care nu poate să plece. Și nu vine niciun suflet pereche să-l salveze și nu poate să plece. Este căsătorit, are copii, există o casă, există bunuri materiale de care nu se pot sparge așa peste noapte. Și omul se duce cu gândul, trebuie să plec de aici, trebuie să mă eliberez, să găsesc sufletul pereche, dar mă trezesc în fiecare dimineață lângă acest toxic. Unde mă duc? Ce fac? Să vină cineva să-mi spună. Și ești acolo în continuare. Ideea nu este să fugi de aceste situații dacă nu poți și ai încercat și n-ai reușit. Ideea nu este să fugi. Primul lucru pe care trebuie să-l faci este să încetezi a te mai uita în afara ta. La o altă viață, la karma neamului, la narcisistul pe care îl analizezi, cum este acest individ, ce face cu tare, ce viață abundentă are cu tare și cum sunt alții și cum sunt eu. Încetează a te mai uita în afara ta. Dacă nimic nu funcționează ca să te deblochezi, uită-te în interiorul tău, pentru că acolo este ceva care trebuie să schimbi. Noi suntem ființe vibraționale și universul nu pierde timpul și nu-și pierde energia. Universul este foarte precis. Există o lege a atracției universale care funcționează ceas. Dacă eu sunt într-o situație, într-o relație cu un narcisist sau cu un toxic, de ani de zile sau de lungă sau scurtă durată și nu pot să plec de aici, sau la un loc de muncă toxic și nu pot să plec de aici, sau într-o familie toxică nu pot să plec de aici, înseamnă că acea persoană este sufletul meu pereche. Ce înseamnă? Dar cum să fie toxicul ăsta sufletul meu pereche? Sufletul meu pereche vine, mă duce să călătoresc, să-mi aducă fericirea, iubirea. Cum să fie o pereche cu sufletul ăsta toxic? Că mi s-a spus că este karmic aici, că duc niște ponoase din altă viață. Nu duci nicio ponoasă. Aceea este potrivirea ta energetică, persoana cu care ești. Fie că îți place, fie că nu-ți place. Unde ești și ce faci este potrivirea ta energetică. Și dacă vrei să scapi din această situație, trebuie să te transformi tu primul. Ce se poate întâmpla atunci când te transformi tu, se poate transforma și cel de lângă tine și dacă cel de lângă tine nu se transformă, va dispărea. Pentru că universul nu pierde energia. Energia, vibrația ta este cea care te pune în această situație, ești pe poziție de primire. Un narcisist nu va avea succes, nu se va hrăni cu energia unei persoane care este asumată. Uită-te în tine, asumă-ți situația, sunt aici, dar mă desprind emoțional. Nu-i mai ofer hrană emoțională narcisistului din viața mea. Nu mai ofer hrană emoțională sărăciei. Din ceea ce eu am, din atât cât pot să fac prin munca mea, eu folosesc aceste resurse cu abundență și încet, poate trebuie să fac o îmbunătățire. Poate trebuie să fac un curs de perfecționare, să învăț ceva nou, să pot să câștig bani mai mulți. Încep să iubesc munca pe care o fac. Pentru că în momentul în care iubesc munca, universul îmi va oferi alte posibilități. Poate trebuie să învăț să vorbesc mai bine, să comunic într-un anumit fel, să fiu mai atent la detalii. Ce se întâmplă aici? Poate trebuie să evit anumite conflicte cu anumite persoane, să nu mai hrănesc emoțional aceste situații care mă țin blocat. Și în momentul în care eu mă desprind emoțional și mă uit în interiorul meu, cine sunt eu? Cine sunt eu de sunt băgat în această situație? Sunt pe poziție de primire. Dacă nu primesc dragoste, nu sunt pe poziția de primire a dragostei, trebuie să fiu pe acea poziție de primire a dragostei. Și cum să fac, spune omul? În primul rând trebuie să mă desprind emoțional de situațiile toxice, să nu mai ofer reacția mea, să nu mă mai supăr, să nu mă mai enervez, să nu mă mai agit, să privesc prin ochiul observatorului, să analizez cu calm și cu indiferență, ce spun indiferență, cu neutralitate situațiile, fără să ofer hrană emoțională, situații negative. Mă concentrez în interiorul meu și ofer hrană emoțională pozitivă persoanei mele, dragoste, bucurie, abundență. Acestea sunt lucrurile care mă interesează. Haideți să vedem, dragii mei,
Ce ne spune mintea superioară despre mentalul celor din zodia Gemeni? Ce anume trebuie să schimbați în mentalul vostru? Avem asul de cupe. Mentalul vostru trebuie să asculte de inimă. Emoțional, cereți sfatul inimii atunci când sunteți într-o dilemă. De ce mă aflu într-o relație toxică care mă chinuie? Și mintea ta este această relație toxică. Trebuie să te concentrezi pe tine și pe dragostea ta. Dacă eu mă aflu într-o relație toxică în care nu crește iubirea, eu trebuie să cresc singur iubirea. Nu o să vreau să-i dau iubire personajului toxic, nu-i dau. Dar asta nu înseamnă că eu nu trebuie să cresc iubirea. Trebuie să mă uit în inima mea și să cresc iubirea. Față de cine? Că noi n-am sufletul pereche. Față de cine? Față de mine, față de un copac, față de un animal, trebuie să crești iubirea. Crește iubirea. Mental. Trebuie să ai o setare mentală ca să poți face acest lucru. Dacă ești setat mental pe ce-ți face partenerul, pe ce fac ea de la locul de muncă, pe ce au alții și tu nu ai, pe ce s-a întâmplat într-o altă viață și pe problemele karmice ale neamului tău, nu te poți seta pe această vibrație a iubirii. Gânduri de iubire. Ce sunt eu? Mă iubesc eu singur pe mine, merit mai mult, mă conectez cu ceva care mi-aduce această posibilitate să mă deschid emoțional. Este o pisică, este un cățel, cu ce te conectezi? 3 minute pe zi, atât trebuie să faci, dar să le faci cu o vibrație pură. Iată, mintea voastră trebuie să fie la iubire și nu la toxicitate. 9 de spade, există persoane în viața voastră care au stres și care vă induc aici cu gândire negativă în anxietate și voi trebuie să evitați aceste persoane. Și toată energia negativă care vă vine de la ei trebuie să o transformați în iubire. Când cineva vine cu răutate și te agresează verbal sau îți trimite niște mesaje toxice, cine știe în ce fel, tu nu trebuie să hrănești mental aceste lucruri toxice, ci dimpotrivă trebuie să te gândești la lucruri care îți aduc bucurie. Evită, neutralizează. Categoric, persoana se poate schimba. Vedem la voi, prin atitudinea voastră, persoana care este cu gândire negativă și cu anxietate și cu depresie în viața voastră se poate schimba. Însă schimbarea vine de la voi. Dacă voi v-ați putea schimba modul de gândire și să nu vă mai uitați la aceste lucruri negative, în modul vostru de gândire, să faceți aceste afirmații pe mentalul vostru. În loc să spuneți tare, eu sunt abundent, eu am iubire, am așa, și tu să te gândești la lucruri negative în acest timp. Că universul nu aude ce spui, ci aude unde ți este mintea. Câți oameni nu se duc, fac rugăciuni, fac și mintea lor hrănește energia negativă. Și fac aceste afirmații că poate le intră în cap. Oprește-te, nu mai fă nicio afirmație și simte un gând de iubire, imaginează-ți, trebuie să naști în mentalul tău. Și vine toxicul și spune o jignire. Și tu atunci te vei da toxicul care ți-a spus jignire și vei spune, eu nu rezonez cu această persoană, pe mine nu mă afectează ce spune această persoană, poate să vorbească cu pereții, nu mă afectează. Și mă voi uita la această persoană care mă jignește și voi spune, că ai treaba cu tine, trebuie să fii stresat de ajuns să-mi vorbești în halul ăsta. Uite, eu te înțeleg și îți ofer o vibrație neutră aici. Să vedeți cum se va schimba persoana. Nu o să vă mai atace. Ceva vă atacă agresiv în comunicare. Avem asul de cupe în mentalul vostru. Iată cum trebuie să căutați o satisfacție emoțională, iar aceasta este persoana. Nu sunteți voi. Este celălalt care, cu o gândire extrem de negativă. Păi ce, cum să nasc eu această iubire când ăsta este atât de negativ? Iată că dacă tu naști iubirea primul și oferi o neutralitate, se schimbă celălalt. Nu o să te mai jignească, încet, încet vor intra în viața ta persoane care îți vor aduce această vibrație a înțelegerii și a bucuriei și a bunăstării. Există aceste lucruri, dragii mei, nu vi le spun degeaba, se pot produce. O persoană care este agresată, umilită și toată viața a fost bajocorită, poate să întoarcă această situație într-una favorabilă. Dar este vorba aici despre puritatea emoțiilor și a gândurilor noastre. Și desprinderea emoțională este foarte importantă. Inima, zodia Gemeni, ce ne spune inima voastră? 9 de monede, inima ta spune să fii ușor mai egoist în această perioadă. Da, ai auzit foarte bine, în loc să te gândești la bunăstarea altora, gândește-te la bunăstarea ta.
Gândește-te să-ți fie ție bine. De ce? Dacă ți este ție bine, le este bine și celorlalți. Foarte multe persoane vin și spun, vai, eu când iubesc mă sacrific, fac totul pentru cealaltă persoane. Tu când iubești, fă totul pentru tine, să fii tu bine. Asta nu înseamnă în detrimentul celorlalți, bineînțeles, dar trebuie să te pui pe primul loc. Bunăstarea ta trebuie să conteze prima. Și dacă tu ești bine, îi poți ajuta și pe ceilalți. Clar, tu trebuie să ai un echilibru și mai ales financiar, inima ta se simte în siguranță, trebuie să te preocupi de acest echilibru financiar, dar nu numai financiar, echilibrul tău personal, bucură-te și dacă ești singur și n-ai pe nimeni în viața ta. Și omul spune, dar cum pot să mă bucur eu dacă n-am pe nimeni? Că n-am cu cine să merg, n-am ce să fac, bucură-te de unul singur. Ca să poți atrage pe cineva care trebuie să vină în viața ta cu iubire. Bucură-te de unul singur. Oamenii spun, vai, eu vreau pe cineva în viața mea, că o să ajung sărac și bătrân și să vină ăla să aibă grijă de mine. Ia schimbă modul de gândire. Vreau pe cineva în viața mea ca să mă bucur de viață. Nu că o să fiu eu bătrân și bolnav, ci pentru că eu o să fiu foarte bine, abundent, sănătos și, de ce nu, să împart iubirea și cu cineva. Avem aici o energie care trebuie să se schimbe în inima voastră, trebuie să fiți un pic mai comunicativi, cu mai multă pasiune, dar pentru asta trebuie să aveți un echilibru. Să vă vedeți mai întâi de voi. Bunăstarea voastră e cea care contează. Liniștea voastră este cea care contează. Prețul pe care îl puneți pe voi și pe iubirea voastră are un preț, inima voastră. Și acel preț nu este ieftin. Atenție mare, cui dați inima voastră, că ea valorează foarte mult. Și vă veți elibera, văd aici. Ia să vedem. Personajul care se gândește mai mult la bunăstarea sa, în primul rând, pentru a-și menține un echilibru și atunci când tu ești bine, poți să oferi și celuilalt. Și bineînțeles că veți oferi pasiune, vedem. Dacă voi sunteți bine și pe primul loc, veți putea oferi pasiune. Inima voastră este dornică de pasiune, dar trebuie să se mai gândească și la persoana proprie. Zodia Gemeni, ce ne spun pentru voi, ghizii spirituali. Avem doiul de bâte. Persoana cu care ești este sufletul tău pereche. Și dacă te bați cap în cap cu această persoană și dacă te iubești cu această persoană, este sufletul tău pereche. Ce faci cu persoana din viața ta? Te bați cu ei sau te înțelegi cu ei? Ia să vedem. Și vedem roata karmică peste voi. Este că v-ați găsit aici unul cu altul, tocmai pentru că fiecare aveți ceva de învățat de la celălalt. Și în momentul în care, dacă această persoană este toxică și vrei să scapi de ei și ți-ai învățat și tu lecția pentru care ai fost pus aici, se va schimba roata. Gândește-te că cel cu care ești este egalul tău. Cine mă? Bolnavul ăsta? Narcisistul ăsta? Săracul ăsta? Cum să fie? Perechea mea este unul care e așa și pe dincolo. Ține minte ce spune Camizea. Omul din viața ta este perechea ta. Fie că îți place, fie că nu-ți place. Învață ce ai de învățat de aici, mă. Este egalul tău și tu ai niște probleme și acest om are niște probleme, de aceea sunteți puși față în față. Dacă tu, în interiorul tău, îți schimbi energia, ce va face celălalt, că nu o să mai rezoneze, universul nu îl va mai ține lângă tine sau îl va transforma ca să fie aici o pereche în continuare cu tine. Aoleu, păi nici atunci nu scap de narcisistul ăsta. Aici sunt, la fiecare va fi aici o situație diferită, pentru că aveți vieți diferite. Nu putem să spunem la toți la fel, dar ceea ce pot să vă spun este că persoana din viața ta este egalul tău. Și ca să se schimbe, trebuie să te schimbi tu. Și fiecare aveți de învățat ceva unul de la celălalt. Și mai vedem familia spirituală. Deci nu degeaba ești pus față în față cu acest personaj. Fie că este un partener de viață, un partener de afaceri, un coleg, un vecin cu care tu ai o problemă aici. Este pus acolo pentru ca tu să evoluezi și acea persoană să evolueze. Ambii trebuie să vă ridicați un pic mai sus decât la nivelul la care sunteți, dacă situația nu merge. Și rămâneți la un nivel aici jos.
și lucrurile sunt conflictuale, fie pe bani, fie pe afaceri, fie pe familie, fie pe iubire, sunt așa conflictuale, ridică-te, pentru că îl vei ridica și pe celălalt automat, ne spun ghizii spirituali. Avem aici persoana cu care ești este egalul tău. Și avem peste voi roata destinului, care se învârte, iată, și în momentul în care unul se ridică și celălalt, iată ce frumos, vedem familia spirituală, care se ridică cu toții, își ridică vibrația. Ți-ai ridicat tu vibrația, celălalt va urma. Dar dacă nu își ridică și cealaltă persoană vibrația, atunci vor apărea alte persoane care vor fi compatibile cu vibrația ta ridicată. Aceasta a fost tălmăcirea, dragii mei gemeni. Dacă ați urmărit până la sfârșit, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur și eu de acest lucru. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!